Bună tuturor! Noi săptămâna trecută am discutat despre atributele lui Dumnezeu, iar săptămâna aceasta o să discutăm despre identitatea omului în relație cu Dumnezeu. Da, am vorbit despre cine e Dumnezeu, cum gândește El și cum funcționează atributele Lui, pe scurt, bineînțeles. Iar acum o să vorbim despre noi ca omenire, cum ne vede Dumnezeu, cine suntem, proveniență și așa mai departe. Pentru că avem o idee în societate că suntem produsul evoluției, vedem că Biblia ne spune contrariul și o să folosesc două versete. Spune: apoi Dumnezeu a zis să facem om după chipul nostru, după asemănarea noastră. El să stăpânească peste peștii mării, peste păsările cerului, peste vite, peste tot pământul și peste toate făcătoarele care se mișcă pe pământ. Iar în Geneza capitolul 2 spune: Dumnezeu a făcut pe om din țărâna pământului, a suflat în el suflare de viață și omul s-a făcut astfel un suflet viu. Vedem că acest detaliu de suflare de viață în om apare doar când Dumnezeu creează omenirea. Când creează păsări, animale, nu apare acest detaliu. Pentru că ele sunt create de Dumnezeu, dar n-au un suflet. Chiar dacă noi zicem: ce cățeluși drăguți, când o să moară să ajungă în rai, nu se întâmplă ceva. Raiul cățelușilor, pisicilor. Ok, nu există raiul cățelușilor și pisicilor. Și atunci vedem că identitatea omului nu poate fi, cum să spun, percepută în esența ei pură decât în relație cu Dumnezeu. Dacă nu știm cine e Dumnezeu, cum gândește El, cum funcționează El, cum ne percepe El pe noi, niciodată nu o să înțelegem cu adevărat cine suntem noi ca omenire. De ce suntem aici? Suntem doar produse ecuațiilor. Pentru că dacă suntem doar chimicale și ecuații și așa mai departe, trebuie să ne punem mai multe întrebări. De unde vine moralitatea? Cum percepem ideea de dragoste? Cum percepem ideea de fapt că o energie, universul, cum în anumite credințe și religii, a creat omenirea? Cum a creat o energie, ceva care gândește? Cum a creat universul care e limitat, ceva care e infinit, cum e sufletul? Și atunci răspunsurile astea își găsesc originea doar prin ideea de Dumnezeu care a insuflat din Duhul Lui viață în om atunci când l-a creat. Da, așa este. Bun, mulțumim, Călin. Acesta a fost al 4-lea videoclip din seria noastră care se intitulează O scurtă istorie a Bibliei. Iar săptămâna viitoare o să ne întâlnim și o să vorbim despre un alt subiect, cum ar fi scopul nostru pe acest pământ. Noi am fost familia Bohotici, iar pe noi ne găsiți pe Instagram, Facebook, iar pe canalul nostru de YouTube, Thinking Christians. Vă mulțumim foarte mult și o zi binecuvântată să aveți!